Bună și bine te-am găsit pe canalul meu de YouTube. Sunt astrolog Alexandra David și astăzi vorbim despre horoscopul general al lunii aprilie. Luna aprilie este o lună destul de intensă și aglomerată din punct de vedere astrologic. Debutează pe 1 aprilie cu un eveniment destul de important, zic eu, luna nouă în Berbec. Este prima lună nouă a anului astrologic, pentru că anul astrologic a început pe 20 martie, odată cu echinocțiul de primăvară. Și luna aceasta, de 1 aprilie, este prima lună nouă care va avea loc în anul astrologic. Este o lună nouă în forță, ca să zic așa. Avem un stelium în Berbec, îl avem pe Mercur, care este în Berbec, avem Soarele, avem Luna în Berbec și le avem și pe Chiron, Marele Vindecător. Deci este o energie foarte puternică de foc, da? De Berbec, care ne împinge către decizii, către noi începuturi, către a face lucruri pentru care până acum poate nu am avut curaj, către a merge în față, da? Și am să fac un video separat cu un ritual de lună nouă și cu descrierea a modului în care influențează fiecare zodie. După care avem un eveniment mai intens. Avem o întâlnire de gradul 0 între Saturn, planeta care ține de maturizare, de limite, de constrângeri, și Marte, care este planeta care ține de violență, ține de acțiune și de motivație, da? Printre altele. Și Saturn și Marte, când se întâlnesc, s-ar putea să iasă cu scântei. S-ar putea să ducă la tot felul de evenimente, s-ar putea să ne facă mai agresivi, mai războinici, mai cu dreptate așa în mână. Sunt zile destul de intense. Pe 5 aprilie este o zi destul de intensă și va avea ecou și câteva zile, chiar o săptămână după acest eveniment. Încercați să fiți cât mai calm cu putință în această perioadă și să stați în banca voastră cât mai mult. Pentru că Marte și Saturn vor trezi agresivitatea din noi. Tot pe 5 aprilie, Venus, care este planeta iubirii, intră în Pești. În Pești, Venus se simte foarte bine, este în exaltare, deci vom fi și mai romantici, mai visători, mai idealiști în dragoste, în relații romantice. Este o perioadă bună cu Venus în Pești. Mai avem pe 12 aprilie o conjuncție foarte importantă între Neptun și Jupiter. Se întâmplă dată la 13 ani. Este o conjuncție care, pe de o parte, este foarte benefică. Atât Jupiter cât și Neptun sunt ambii guvernatorii peștilor, de pești, în care se întâlnesc. Neptun este guvernatorul modern, Jupiter este guvernatorul tradițional. Jupiter și Neptun pot duce atât la iluzii, cât și la o ceață așa care ne face să fim mult mai optimiști și să vedem lucrurile mult mai bune decât sunt în realitate. Este posibil să luăm decizii pripite. Aveți grijă la inflație, la tot ce ține de decizii financiare, pentru că există riscul unor iluzii și unor fraude, da? cu Jupiter și Neptun în Pești. Însă, în același timp, ne face și mai plin de compasiune, de bunătate, mai atenți la nevoile celor din jurul nostru. Da? Deci este o conjuncție care are un eveniment, are un impact major pe următorii ani chiar, și care va da startul unor evenimente atât pe plan mondial, dar și pe plan personal, în funcție de unde aveți Mercur și Jupiter și Pești, de fapt, în harta voastră. Acum, următorul eveniment astrologic este pe 16 aprilie, este luna plină în balanță, este o lună plină care ne îndeamnă să fim mai atenți la relațiile dintre noi, la sănătate, inclusiv pentru că are loc pe casa sănătății, și fiind vorba despre opoziția dintre soare și lună, soarele care va fi în Berbec și luna care va fi în balanță, este vorba și despre cum ne raportăm noi în relațiile noastre, câtă dedicare acordăm relațiilor și câtă dedicare ne acordăm nouă însune. În orice caz, acum vreau doar să vă prezint evenimentele principale și câteva cuvinte despre ele. Voi scrie pe Instagram la momentul potrivit, pe story, despre fiecare în parte și în măsura în care pot și pe YouTube voi face videoclipuri, mai ales dacă există cerere. Așa că scrieți-mi în comentarii dacă vreți să dezvolt oricare dintre aceste evenimente separat. Pe story, pe Instagram voi posta cu siguranță. Deci avem luna plină pe 16 aprilie. Pe 20 aprilie Soarele intră în Taur.
și intrând în Taur ne mai liniștim cu toți, mai avem și puține energie de pământ, ne mai așezăm și suntem mai focusați pe valorile materiale. După care avem iarăși o lună nouă pe 30 aprilie, tot în Taur de data asta, și luna aceasta nouă ne va împământa și mai mult și dă startul lunii mai, da? Că este exact la cumpăna dintre luni, la sfârșitul lunii aprilie și începutul lunii mai. Deci este o lună plină aprilie, o lună plină din punct de vedere astrologic. Este o lună în care este bine să fim atenți, să ne gândim de 2 ori înainte să luăm decizii, să ne gândim de 2 ori înainte să vorbim ceva, mai ales până la jumătatea lunii aprilie, da? Și cât Mercur este în Berbec, apoi spre jumătatea lunii se va muta în Taur și noi vom fi mai calmi și mai răbdători. Însă, în prima parte a lunii este bine să fim nu atât de grăbiți, da, ca să zic așa, adică să acordăm puțin timp înainte de a lua decizii și să nu ne pripim. De asemenea, este bine să evitați conflictele, pentru că există cu atât de multă energie de foc, există riscul de conflicte și de tot felul de incidente din astea minore care ne pot strica cheful. Cam asta am avut să vă spun despre luna aprilie la modul general. Aștept comentariile voastre, aștept sugestiile voastre și rămâneți cu ochii pe Instagram, mă găsiți pe Astrolog Alexandra David sau și pe Facebook tot cu același nume, Astrolog Alexandra David. Acolo postez în fiecare zi atât postări despre zodii cât și horoscopul zilnic și voi posta și despre fiecare eveniment astrologic în parte.